toată lumea la loc. Hai. Nuni. Ce știi de Pei-Pei? Habar n-am, nu știu. Știe cineva unde e Pei-Pei? Și-o fi făcut și el, iubită. În sfârșit. Băi, tu de-ai seama că dacă l-a dezvirginat vreuna, e în șoc prin vânt boschet acum. Hai, pe bune. Domn profesor, e adevărat că doamna Casian pleacă? Da, e adevărat. La Boston? Nu știu, că n-am fost atent. Bă, ce nasol, băi, dar chiar era de gașcă. Chiar era mișto, prof. Foarte bine, poți să păstrezi legătura cu ea. Nu e important. E prietenul tău. Cred că e rahat până în gât. I-am promis că nu spun, n-am cum să vă zic. Ce să zici? Îl caută poliția, nu e nasoală rău. Nu dau de el, nu-mi răspunde la telefon. Prostonacule, dacă tu te ascunzi, dă-l pe silent. Pei-Pei, termină prostile, știu că ești aici. Unde ești? Care hartă? România. Ce-ai făcut, mă, de te caută poliția? Mă caută? Doamne, sunt mort, sunt distrus, sunt terminat pe viață. Doamne, ce o să fac? Indiferent în ce te-ai băgat, te pot ajuta. Vorbește cu mine. Eram cu niște băieți din cartier. Mai stăteam la un parculeț, beam o bere, fumam o țigară. Dar doar atât. Și mai e unul dintre noi care mai vinde tot felul de chestii. Ce chestii? Iarbă, pastile de-astea. Așa. Mai departe. Și ieri m-a rugat omul să-i țin borsetă pentru câteva minute. Și eu, ca prostul, am zis da, că știți ce face. Și în 2 minute de nicăieri au părut polițiștii prin zonă. Păi ce puteam să fac? M-am speriat, m-am ascuns printre blocuri și am ajuns acasă. Și când am deschis borseta aia, era... o pungă cu plin de pastile. Și acum, na, asta e marfa omului. Nu pot să le pierd, că după aia mă omoară în bătaie, dar acum și caută polițiștii. Ce să fac, proful? Liniștește-te, că nu sunt ale tale, n-ai nicio treabă. Da, sigur o să creadă că nu sunt ale mele. Le explicăm situația. Ce să le explicăm, domn profesor? E marfa omului. N-am cum să le pierd, nici n-am cum să mă duc cu ele la poliție. I can never find a way to say goodbye. Maybe I'm afraid of your reply. Săruna. Bună, te ajut cu ceva? O caut pe doamna Ana, e o profă de ceva, nu știu. Eu sunt Ana. Sunt vecinul Pei-Pei. Știi unde e Pei-Pei? A fost la mine acasă, a sărit pe fereastră când au venit gabării să-l ia. Cred că-s disperația lui. Da, sunt disperați, vă dați seama, dar n-au cu ce să-l ajute. Dar de ce îl caută poliția? Am fost pe la ei și i-a lăsat asta. Mi-a spus că dacă se întâmplă ceva, să vin la dumneavoastră, că o să știți foarte bine ce să faceți. Am dat de arestare. Pentru trafic de drog. Ajută-mă cu asta, te rog. Hai, vină cu mine. Și unde sunt? Ok.
Asta rămâne la mine până ne dăm seama cum o rezolvăm. O să mă bage la pușcărie, domn profesor. Nu o să creadă nimeni că nu sunt ale mele. O să mă gândesc eu la ceva. Deocamdată poliția n-are de unde să știe că sunt la tine, nu? Păi și dacă a văzut că mi le-a dat mie. Era flagrant, sunt sigur. Ceva au văzut. Asta e clar din moment ce te caută, nu? Au fost la mine acasă, domn profesor. O să mă omoare ai mei și mă și deportează. Probabil că trebuie să dai o declarație cu ce s-a întâmplat. Nu cred că vor să te aresteze. Ar fi bine să vorbești cu ei.